Bună ziua, domnule deputat, domnule președinte, vicepreședinte, domnule primar, domnul subprefect, domnilor director, domnilor primari și întregii asistențe. Consiliul Județean are puține relații cu această instituție, dar pentru noi orice investiție făcută în județul Sălaj reprezintă un motiv de bucurie. Pentru că orice investiție trebuie să ducă la ridicarea calității vieții în județul nostru. De aceea mă bucur pentru investiția făcută, mă bucur că avem un laborator de nivel național în județul Sălaj. Pe de altă parte, știu ce își doresc cetățenii de la noi, cei care ocupăm funcții executive, politice, în administrație și peste tot. Își doresc o colaborare eficientă în beneficiul cetățenilor. Și cred că asta trebuie să ne preocupe pe toți cei care suntem aici, ca prin această investiție să vedem o ridicare a nivelului de activitate în ceea ce înseamnă creșterea animalelor, procesarea alimentelor publice, încât județul Sălaj să redevină ce a fost într-o perioadă înfloritoare a noastră. Să nu uităm că am fost al treilea județ din Transilvania în perioada interbelică și că după reforma administrativ-teritorială din 1967-69 am devenit al doilea de la coadă județ ca mărime din țară. Asta înseamnă că noi cei de astăzi trebuie să depunem eforturi considerabile și să redăm Sălajului și cetățenilor ceea ce merită. Întotdeauna o să fac referire la înaintașii noștri, la oameni credincioși, la oameni care au devenit martiri tocmai din credință, că am văzut și pe preacucernicii părinți că au sfințit acest obiectiv și care și-au dorit dezvoltarea județului Sălaj și ridicarea nivelului de trai aici. Asta am înțeles de la cetățeni, că se dorește o colaborare foarte bună între instituțiile statului, între mediul de afaceri și cetățeni. Sunt convins, domnule director, că asta va reprezenta și această investiție o posibilitate de colaborare mai bună cu mediul de afaceri, cu crescătorii de animale, cu procesatorii, astfel încât valoarea adăugată a investițiilor din județul Sălaj și afacerilor să crească, bugetele noastre locale și naționale să crească și oamenii să o ducă mai bine. În final, îmi doresc să vă urez tuturor sărbători frumoase, sărbători cu pace, iar anul viitor să ne găsească sănătoși, credincioși și bucuroși de orice întâlnire pe care o putem avea. Mult succes în tot ce v-ați propus!